Salutare la un nou episod. Astăzi ne vom juca I want to test the game. Și m-am antrenat mai mult. Și acum știu mai bine să mă joc un pic. Și am o leacă de experiență. Da, de ieri. Da. Am învățat cum să ajung până la aia cu, cum îl cheamă, până la bilele, până la alea care trebuie să le împuși, dar n-am ajuns chiar până acolo că m-a omorât aia din spate, era o chestie, așa, și na. Oh. Da, eu stăteam și mă uitam la soare să văd cât de frumos e, că așa în partea, habar n-am, nu este soare de când jocul ăsta. Da, David Popovici are și apare de acolo. Ceva normal. Și în partea a treia, dacă se strâng tot 5 vizionări, o să avem un invitat special. Va vrea să strângem 6 vizionări. Unul mai mult. Și poate un like. Poate. I beg you for a like. Da. Cineva s-a dezabonat, bro. Un om. Dar oare de ce? Adică ce am făcut? Eu chiar încerc să fac content foarte bun, dar eu la jocul ăsta nu sunt bun. Asta e clar. Și Grandma poate să facă mai bine decât mine. Băi, eu nu habar n-am. Da, retry. I wonder what's that for. Na, ce vrea? Ce vrea aici? Păi da, am învățat. Ce mai vrei? Let's do this. În sfârșit am reușit și eu. Aici mi-e frică, dar tot nu e rău. Hai să vedem. Bun, și aici e un tricky. Trebuie să scăpăm. Bine, că nu mai pot. Băi! Da, dar am povit chiar așa pare. Hai. Nu, eu mă duc acolo în față, că acolo e norocul, Ia, îi dau schem. Schem să-i dau, că nu dau mie schem. E clar. Bă, covrigei. Ce-am zis? Boat dog de la Marketplace. N-ai cum așa? Da, ce să încercăm, că eu stăteam și mă uitam. Mie mi-e greu în dreapta, dar eu sunt dreptaci. Și nu stângaci, dar abar n-am ce se întâmplă cu mine acum. Haide, bă, da, strângem 10 vizionări la video ăsta, bă, Big W. Dacă reușesc să fac și eu asta, dar că nu fac. Bro, e imposibil. Pentru mine. Știi, eu pot să dețin award-ul la cel mai prost jucător de jocul ăsta. O să pe locul întâi. Nu dăm niște speedrun. În sfârșit am trecut și eu după 3000 de ani și 2000 de chestii. Am reușit și eu în sfârșit să trec. Da, ce să trec că vine? You will never say it ca me. Da. Da, your last surprise. Ce mai pot eu? Last surprise. Nu mai pot. Haide să încercăm acum așa. Haide, repede. Mi-am învățat o tactică. Nu vreau să mă duc chiar așa de departe. Da, nu m-am dus de departe, dar m-am dus ca prostul, că am venit prea repede. Bomba atomică e. Una 10, eu am ieșit 2 zile până când am mai găsit alta. E mai proastă chestie din România. Eu știu și engleză, știu și toate, știu de chestii, știu de Nesti, știu de Pepsi, știu de Pepsi, știu de Mepsi, știu de Messi, știu de Ronaldo, știu de mă rog. Ești cam sigur de care știu eu. Deci câți fotbaliști știu eu? Benzema, Neymar, Mbappé, Haaland și cum îl chema? 2023. Habar n-am cine. Deci hai să recapitulăm câți fotbaliști știu eu. Pro 7. Mbappé,
Ronaldo, Messi, Benzema, Son. Da, eu fac ca fiecare. Adică off camera. Finally, am reușit și eu. În sfârșit, ai finished. I win, I donat know what's wrong with me. Dar gata, nu. Na, mie mi-e frică să mănânc în față. Am mințit că ce se întâmplă, dar nu știu ce se întâmplă în față. Mi-e frică să mănânc în față. Mi-e frică. O să stau Nu, o să fug. Fug! What? No way, brothers. No way. Eu habar n-am avut de asta. 100% nu m-am uitat pe YouTube, toate tutorialele posibile și tot nu știu cum să fac jocul ăsta. Ho! Ce bine știu eu. Ha! Ok. You're less surprised, it's not me, it's you. Trebuie să facem iarăși off camera. Gata, am revenit. În sfârșit. Ce e aia de acolo? Nu era aici ceva înainte? Ok, nu mă rog. Înainte era, cred că am dat atunci pe normal și de asta era acolo o chestie. Acum nu mai e, mă, că da. Că pe normal nu. Pe normal numai pe normal e. Era mult mai ușor pe normal, what? Da, off camera. Bum, am reușit și aici odată. Bum, schema lui Tutun, care nu știu niciodată și nu voi ști. David Popovici, Tutin. Nu e foarte bun David Popovici. Hai să începem gira cu Huang. Hai să începem. Fresh off the boat. M-am împiedicat și am dat cu piatra și piatra m-a sărit în loc și am murit, bă. Povestea asta e cea mai bună pentru căcăței lui căcatul. Nu mai suport jocul ăsta, bă, popit, ia auziți. Încep să nebunesc, încep să mănânc aer, încep să aud mâncare. Încep să miros sunetele, adică nu mai pot. Cu jocul ăsta. Îmi vine să-i dau o flegmă. Bă, n-am mai văzut aia. Am pe picioarea pe aia de pinsenin. A, tu te la not, mă, nu sta acolo în dreapta. Bă, da, eu m-am venicat și am căzut și mi-am rupt piciorul, bă, acum am locul ăsta. Oh my god, n-am mai pot chestiile astea așa, cele mai stupido things. Nu mai pot. M-am împiedicat că caraderul meu nu știe să ține pe picioarele lui bune. Trebuie să stea pe frontul, să tace acolo, să merge șobolan și să bea pipi. Asta trebuie să facă, dacă e. Mâna a fost ultima chestie care a avut-o. Și după aia uita de ea. Dar complet, eu nu mă mai joc jocul ăsta, nu mă mai joc jocul ăsta. Nu mai suport jocul. Nu mă mai joc jocul ăsta. Pa, ne revedem în partea a treia cu un inventar special. Care era un expert. Și poate mă învață și el.